buni! Da. Aer curat. Luni, marți, miercuri, ocazii speciale, joi, vineri. Sandu, tema. Da. Problema pe următor. Aveam ceva de la... Da, uitați. Țin mai aici. Bă, că ați început deja! Hei, ai venit aici, băieții! Vă aduce dealerul vostru, cum îi spuneți noi, roșie ca focul, hă? Ia, tată, ia de aici. Ia, tată. Woohoo! 3 party! Știi, naturaleța ta e foarte importantă pentru mine. Serios. Tu, chiar dacă ești mai de la țară așa, tot îmi place, nici nu-ți prea de la oraș, adică, It's ok cu tine. Știi că cu toate chiar îmi vine să spun că fac, dar nu o fac. În mod ironic, ești ca seara în bucate. Da, băieții, toată lumea mâine pe borcane, haide taci! Treziți-vă, oameni buni! Iulian? Nu. Eu sunt Iulian Homeless, alt personaj, nu mă confundăm. Hei, Salut! Încântat. Dar cum ai ajuns aici? După practul de seară, a fost nebunie. Tu ești student? Anul 2 la medicină, se vede. Medicină? Anul 2. Mai ești să dorm. Scuze. Poți să mai pui un lemn pe foc, e frig aici. Noapte bună, Alex. Iulian! Mă, dar ți-am zis de te ochi, e camera ta, intră când vrei, nu mai bate. Bă, nu știu, deci eu stau de 2 luni în căminul ăsta, dar, frate, a început să dă pe chestiune. Deci, în primul rând, a început să dispară zacul ăsta din borcan, nu știu ce mănâncă. După aceea, nu știu, gen, mi se face tema singură. Și după aia mi sară cartofii prăjiți. Da, tu nu-i ardeai rău? Păi da, men, dar avea 7 dimineața. Bă, chestii dubioase, de când sunt în cămin n-am pățit, că gen, mă simt exact ca acasă. Bere! Nu e ok, man. Vine sesiunea și n-aveți zacuscă. Am mai văzut o frate student să se sune fără zacuscă? Nu se leagă, man. Era un student de mult fără zacuscă în sesiunea. Gheorghe Asaki zicea. Aduceți-vă mintea la o stare supravegată de conștiință, oameni buni! Tânărul Gheorghe Asac petrecea pe nepusă masă, când deodată ușa îi se deschide și vine chiar rivalul său, Alexandru Ioan Cuz. Acesta, din urmă,
urma să-i fură toată zacusca înainte de sesiune și să o înlocuiască cu ciorbă rădăuțeană, la fel de nutritivă, dar nimeni nu știa chestia asta și era prea ocupat să se petreacă ca să afle. În punctul în care Gheorghe a pus mâna pe aceasta, și-a slăit de putere și s-a dus la pământ. Nu e ok. Nu permit. Nu permit. Fantoma unui nemâncat să ne mănânce 9 zile. Dacă așa stă situația, eu zic să-i punem capcane. A, bă, dar era pentru capcană. Mereu, am mers să sărim, foame. Cred că am prins-o, da? Cum am prins-o? Da, nu văd. Hai! Mi-e foame! Sunt o fantomă? Sunt o fantomă? Bere. Bă, Alex! Bă, îți vezi că mi-ai făcut prost? Hai să bem.